Da, salutare prieteni, iată-ne de pe Transfăgărășan. Hai să facem un scurt ocol și la Sibiu, să vedem și târgul de la Sibiu. Acum intrăm, cred că aici este piața lor centrală, care seamănă cu piața din Brașov. Hai să vedem și la Sibiu cum arată târgul de Crăciun. Bun, hai să întoarcem. Destul de luminat așa că au brad artificial, ei n-au brad natural ca la Brașov. Ia să vi-l arăt și vouă. Bun, hai să intrăm să vedem despre ce este vorba. Aici e partea cu genți, cu șosete, cu tot felul de... Deci latura asta e fără mâncare. Doar suvenir, tot felul de handmade. Aici încep mâncărurile, salam în alta, vin fiert, bun așa. Bun. Ferrero Rocher. Hai să intrăm prin bomboană. Merge! Da, destul de frumos amenajat. Foarte multe tarabe. Mâncare cu... Vai, aici și patinoarul. Dar cred că e 5. Sunt făcute de noi. Așa, aici e faimoasă roată. Să încep și eu să urc în ea, să filmez destul de acolo, să vedem cum se vede. Da, cam așa se vede, prieteni, de sus de aici, cam așa se vede târgul de la Sibiu. Ce să vă arăt și eu. Cam așa se vede. Deci patinoarul.
Da, mi se pare destul de fain de aici de sus, luminat. Chiar foarte, foarte fain. Hai să vă arăt și paște. Vedem ce se mai vede. Da, destul de fain târgul de Crăciun de aici, cred că are chiar de toate, adică nu știu, apelat la teacă sufle, cred că chiar de zi de toate, patinoarul și și cam așa se vede și Bradul. Să vedem aici ce avem. Sculptat în lemn. Destul de fain. Da, prieteni, cam asta e târgul de la Sibiu, în mare așa. Destul de multe căsuțe, cred că aveau toate sortimente de ciocolată, de mici, de bunătăți, de handmade-uri, de... No. De asta însă mă abat un pic să vă arăt și vouă cam cum arată. Dacă vreți să veniți aici, se vede destul de fain din roată de sus de acolo, e 30 de lei intrarea, 2 ture cu roata și îl vedeți de sus, durează cam vreo, nu știu, 5 minute, hai să zicem. Da, cam atât de aici de la Sibiu, până data viitoare nu uitați să vă abonați, să dați un like și ne vedem și cu bine noi și noi episoade. V-am pupat, pa!